Astăzi îți voi spune 5 lucruri amuzante despre România. 1. Există o localitate numită Măciuca. Da, ai citit bine. Măciuca este o comună din județul Vâlcea, iar numele ei a stârnit de-a lungul timpului multe glume. Bonus, mai există și sate cu nume precum Nea Buda sau Cucuiș. 2. Românii au un talent special pentru înjurături creative. În România, înjurăturile sunt aproape o formă de artă. Se pot combina elemente din agricultură, familie, religie și chiar astronomie pentru a crea expresii unice și imposibil de tradus. Al treilea, într-un sat din România există o casă pe dos. În localitatea Buziaș, un antreprenor a construit o casă cu susul în jos. Acoperișul este pe pământ, iar podeaua e în aer, ceea ce creează o iluzie optică și atrage mulți turiști. 4. Avem un cimitir Vesel. Cimitirul Vesel din Săpânța este faimos în lume pentru crucile lui pictate în culori vii și epitafele comice care povestesc, cu mult umor, viața celor îngropați acolo. Unele sunt atât de haioase încât ai impresia că ai nimerit la un show de stand-up. 5. Românii sunt maestri ai expresiilor imposibil de tradus. De exemplu, a freca menta, a pierde vremea, sau a face umbră pământului degeaba, a fi inutil. În engleză nu sună la fel de bine. Ai mai auzit de vreuna dintre astea? He, he,